Hai să vă spun o poveste. Eram eu tânăr și slab. Ce vremuri. Terminasem facultate de ceva timp, învățam la barou, n-am luat, dar învățam pentru barou și am zis hai să mă și angajez între timp. Și m-am dus la toate reprezentanțele din Craiova și mi-am depus CV-ul. Vă dați seama. Zero experiență, absolvent de drept, ce să lucreze la mașini. Seama, lumea nu știa cine sunt eu. Știi că am treabă cu mașinile și că am atâtea cunoștințe despre mașini și că trăinuisem pe cineva de la Ford care lucrase pe vânzări, venise de la o bancă spre vânzări în auto și trăinuisem acea persoană ca să învețe gama Ford și ce să facă cu mașinile Ford. Mă rog, de seama nu s-a uitat nimeni la mine, nu mi-au aruncat CV-ul la gunoi. Dar am intrat în reprezentanța Toyota din Craiova, de unde am cumpărat noi Avensis-ul și am dat fix de consilierul de vânzări care ne-a vândut nouă Avensis-ul. Și nu știa cine sunt. Trecuseră mulți ani de atunci, nu știa cine sunt. Și bună ziua, am și un CV, da, ok, nu știu ce. Intră un client, o persoană interesată și se știa că urma să se lanseze un model crossover compact, așa mic, știi, și eram destul de mare interesul pentru această mașină. Ea se numea CHR. Îți dai seama. Eu, vrând să impresionez, eram eu consilierul de vânzări și potențialul client și mașina nouă, crossover, cum se numește? Și eu, repede, din puțul gândirii, eu, marele Luci Popa, care știu mașini, am zis, da, FCH-ul. FCH era un concept de la Toyota pe vremea aia. Se uită consilierul de vânzări la mine așa, cine, Doamne iartă-mă, ăsta? Mă rog, mai vorbește ceva cu potențialul client, eu ies cu coada între picioare din reprezentanță și povestea asta mă bântuie până și în ziua de astăzi, că am zis FCH în loc de CHR, mă bântuie. Apuc astăzi să vă prezint noua Toyota CHR, a doua generație Compact High Rider, Coupe High Rider sau Cross High Runabout, depinde cum vrei să o numești. Compact High Rider se potrivește cel mai bine pentru că este compactă și este înaltă și acum arată și ca o navetă spațială. Mulți au numit-o cea mai frumoasă mașină a lui 2023/2024, că acum a ajuns și la noi. Voi ce părere aveți? Hai, nu mai lungim, Mașini cu Luci Popa începe! A, vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine, o duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau o iei de la licitații? Simplu, încearcă un raport car vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport car vertical nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Trebuie să le mulțumim celor de la Toyota București Sud pentru această mașină. Culmea, aveau două la test drive pe care le puteți testa și voi, aveau și CHR-ul vechi și aveau și absolut toate modelele de Toyota dacă vă interesează. Toyota București Sud, acesta este numărul de telefon, adresa este Splaiul Unirii, București. Aveți noul CHR, vechiul CHR și toate Toyotele existente. Deci ce este CHR-ul? CHR-ul este un crossover compact. Nu e nici SUV de clasă mică cum e Yaris Cross, nu e nici SUV de clasă compactă cum este Corolla Cross. E undeva la mijloc, e un crossover compact. Principalii rivali sunt următorii: Kia Exceed, Mazda CX-30, Volkswagen T-Roc și Skoda Kamiq. Cam ăștia i-aș numi eu. CHR-ul a fost o mașină interesantă. După Yaris a fost a doua cea mai vândută hibridă din Europa. Bravo! A fost o mașină ai cărui clienți o cumpărau după cum arăta. Jumătate din clienții lui CHR au declarat că au cumpărat mașina pentru că le-a plăcut cum arată. Le-a plăcut designul. Atât de mult contează designul în alegerea unei mașini. Din acest motiv, designul lui CHR a evoluat, nu pot să spun că a fost revoluționat. Și culmea, CHR-ul este totodată modelul de la Toyota care a furat cei mai mulți clienți de la nemți și de la francezi și de la concurență. CHR-ul a fost modelul care a atras cei mai mulți clienți de la alte branduri către Toyota. Platforma nu s-a schimbat. Este aceeași Global Architecture de clasă compactă. Corolla, vechiul CHR, Corolla Cross sunt construite pe această platformă.
Este o platformă de generație nouă sau relativ nouă pe care Toyota se bazează, deoarece s-a dorit micșorarea numărului de platforme și de motoare. Și atunci multe modele vor folosi această platformă care are ca principalele atribute modularitatea, reducerea masei, reducerea centrului de greutate și sporirea plăcerii de a conduce. Mașina este construită exclusiv în Turcia, nu se mai face nicăieri în altă parte, se făcea înainte în Japonia, se făcea în China, acum se face exclusiv în Turcia și pentru început se va vinde în Europa și în Australia. Mașina este 100% concepută în Europa, produsă în Europa și cu piese europene. Asta înseamnă că cei de la Toyota consideră Turcia fiind 100% Europa. Inclusiv bateria este fabricată în Europa, iar clienții vizați sunt exclusiv cei europeni și cei australieni, pentru că australienii au gusturi jumătate europene, jumătate americane. Prețurile pleacă de la 33.600 de euro cu TVA inclus fără rabla, se duc până la 54.000 de euro. Ce avem noi aici este o versiune GR Sport All-Wheel Drive 2.0 hibrid care costă undeva la 48.000 de euro. Deci da, mașina s-a scumpit ceva față de generația trecută, dar așa s-a întâmplat la majoritatea producătorilor. Vine cu 6 ani, 200.000 de kilometri garanție sau dacă îți faci reviziile la Toyota timp de 10 ani, vei avea 10 ani garanție la motor, baterie și tot ce înseamnă sistem hibrid. Dacă generația trecută a primit 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP, noua generație cu siguranță nu va primi 4. Acestea sunt farurile care au fost schimbate în totalitate. Avem lumini de zi și semnalizări, dar sunt despărțite. Vedeți, sunt multe LED-uri, atât sus cât și jos. Avem fază lungă, fază scurtă, LED sau pe versiunile superioare Matrix LED, cum avem aici, lumini de cornering când semnalizezi sau când parchezi aici sunt și aici avem farurile de ceață cu LED. Și dacă mergem pe partea aceasta, observăm că avem luminile de zi în locul semnalizărilor. Hai să vedem stopurile. Stopurile și frânele sunt aici. Al treilea stop de frână este aici. Uitați-vă cât de mult se lungesc stopurile. Cred că până aici. Până aici este doar elementul stopului. Evident, sunt împărțite în două și avem banda asta care traversează spatele. Dar e super interesant, super futurist. Aici semnalizarea, aici e ceața, aici e marșarierul. Ce Dumnezeu sunt astea? Dacă astea sunt semnalizările și restul luminilor avem acolo, reflectoarele sunt aici. Ce sunt astea? Chiar sunt curios. Hai să vă mai arăt un detaliu interesant. În momentul în care ajungi la mașină și vrei să o descui, se aprinde Toyota CHR, iar stopurile fac un dans drăguț. Stopurile rămân aprinse până când încui mașina, fac acest dans în reluare și apoi se stinge. Un detaliu interesant, nu ai voie să mergi cu acest scris cu roșu aprins, motiv pentru care atunci când mergi cu mașina, Toyota CHR va fi stins. Dacă ți iei orice versiune hibridă a lui CHR, primești o gardă la sol de 15 cm jumate și ai 22 de cm aici ca să poți să te urci pe borduri sau, mă rog, să nu zgârii bara de borduri atunci când parchezi. Și în București sunt borduri destul de înalte. Dacă îți alegi versiunea plug-in hybrid, pentru că pentru prima dată există și o versiune plug-in hybrid pe CHR, atunci garda la sol va scădea la 137 de cm. De ce? Pentru că la CHR-ul hibrid bateria se află sub scaunele spate, pe când la CHR-ul plug-in hibrid bateria se află în podea și atunci mai mănâncă puțin din spațiul podelei și astfel scade garda la sol. Hai să vedem grosimea vopselei. 0,10, 0,10 și într-adevăr 0,10 avem. Toyota nu a avut mereu o vopsea foarte groasă pe mașini. Cine are Toyota să-mi spună dacă este mulțumit sau nu de vopseaua de pe mașina sa. În trecut, la modelele hibride Toyota aveam emblema cu albastru. Acum, odată cu apariția lui BZ4X, care a renunțat la sigla cu albastru, oricum mai era electrică, și modelele hibride văd că încep ușor să renunțe la emblema albastră cu hibrid. Și avem atât pe față cât și pe spate emblemă clasică Toyota. Botul noului CHR este mult mai agresiv. Seamănă cu un bot de rechin sau un bot de ciocan. Botul arată destul de interesant. Observăm că farurile, asemenea stopurilor, se duc foarte mult în lateralul mașinii. Avem bucata asta de plastic negru lucios, atât pe stânga cât și pe dreapta. Altă grilă la echiparea GR Sport față de celelalte modele.
una negru tot așa lucioasă, camera față, radarul și aici un element de protecție. Un bot destul de ciudat, destul de interesant, rămâne la alegerea potențialilor clienți dacă le place sau nu. Toyota a îmbunătățit atât antifonarea cât și aerodinamica mașinii. La modelul nou observăm acele flapsuri aerodinamice menite să ducă aerul în afara mașinii ca să nu intre în pasajul roților. Avem elemente de plastic evident și uitați-vă, odată antifonare cu plastic și plasticul acesta are și ceva rol aerodinamic, tocmai ca să scoată aerul din pasajele roților. În spate avem pâslă pe partea asta până acolo unde vine un plastic. Pe decibelmetru, la 80 la oră pe traseul meu de test, mașina asta mi-a scos 60,5 decibeli, o valoare identică cu ce mi-a scos Toyota Corolla Sedan și o valoare mai bună decât vechiul CHR. Un detaliu interesant despre noul CHR este faptul că ampatamentul a rămas același. Platforma aceeași, ampatamentul același, mașina este într-adevăr mai lată și mai înaltă, dar este cu foarte puțin mai scurtă decât vechea generație, pentru că are consolele mai scurte, nu din alt motiv. Și o să vă arăt la capitolul portbagaj de ce e important să ai o consolă mai scurtă. Deci același ampatament, aceeași platformă, tot McPherson pe față, avem suspensie independentă pe spate, indiferent de versiune, adică hibrid, tracțiune față, tracțiune integrală sau plug-in hybrid, nu contează. Jantele sunt de la 17 la 20 de inch, aici avem unele negre pe 19 inch. Părerea mea, dacă puteți, luați jante cât mai mici pentru un confort mai bun. Evident, toată suspensia a fost recalibrată, remodelată, gândită pentru a oferi mai mult dinamism și mai mult confort față de generația trecută. Ar fi fost și culmea să nu fi încercat să o facă mai bună. Dacă îți cumperi o mașină ce vine cu jante de 20 de inch și sau versiunea plug-in hybrid, primești Frequency Adaptive Dampers. Nu sunt amortizoare adaptive, sunt amortizoare pasive ce răspund diferit în funcție de frecvența suprafeței pe care o traversezi. Și atunci se comportă puțin diferit. Versiunile hibride și cele care au jante de la 19 inclusiv în jos primesc aceste amortizoare standard pe care le avem și noi astăzi pe mașina de față. Avem în continuare ștergătoare pe care le poți ridica fără să lovești capota și să zgârii vopseaua. Diuzele sunt sub capotă aici, dar avem o veste bună, avem parbriz încălzit, asemenea cum găsim și la Corolla. Am vorbit despre vopsea, dar am uitat să vă menționez că acesta este Precious Silver, este culoarea, să spunem, de lansare pentru echiparea GR Sport. Pe noul CHR avem 3 versiuni de combinație, să spunem așa. Ai fie o singură nuanță, fie plafon de culoare neagră, fie plafon de culoare neagră și acest spate de culoare negru. Bi-tone, să spunem așa, care îi oferă mașinii un alt aer, un aer mai sportiv. Dacă te uiți din față, mașina e gri. Dacă te uiți din spate, mașina e neagră. În talon, ce e? Nu știu că are numere roșii și nu are talon. Are doar autorizație provizorie de circulație. Oglinda este reglabil electric, rabatabil electric, încălzită cu blind spot, cu LED și cu camera, o parte din sistemul de camere 360, adică un sfert din sistemul de camere 360, plus un senzor. Nimic neobișnuit, este montată pe ușă, iar pentru vizibilitate japonezii, europenii de fapt, care au lucrat la mașina asta, au pus un geam în plus. Acum multe mașini vin cu artificii din astea de design. Ați văzut la Hyundai Elantra și Hyundai Tucson la mine pe canal, acel Z de-a lungul mașinii. La CHR este ceva similar, dar nu e chiar un Z. Sunt 3 linii care se întâlnesc, 3 păstori se întâlniră, o intersecție, știi? O intersecție cu bifurcație, însă totul este în relief 3D. Și acum vine întrebarea pentru Tinichi G și o să-l întreb și pe domnul Preda după ce filmez mașina, ce se întâmplă cu o astfel de ușă? Se mai poate îndrepta sau trebuie schimbată cu totul? Aceasta este cheia pe care scrie GRR, nu scrie Toyota. Avem încuiere, descuiere, portbagaj și Toyota scrie pe spate. Evident, avem și cheia fizică pe care o deschizi de aici, la fel ca la multe modele Toyota. Simplu ca bună ziua. Hai să vedem noile mânere
a lui Sheicharu. Sheicharu este denumirea japoneză pentru CHR, cam așa se pronunță. Apropo, și GR vine de la Gazoo Racing. Gazoo Racing este denumirea cu care în 2007 Akio Toyoda a participat la cursa de 24 de ore de la Nürburgring. În 2009, după ce acesta a devenit președintele companiei Toyota, Gazoo Racing a fost promovată drept casa oficială de tuning și motorsport a lui Toyota. Și acum tot ce înseamnă Toyota Motorsport, Le Mans, VRC și mai departe, este sub denumirea de Toyota Gazoo Racing. Iar acum hai să vedem cu mânerele, pentru că avem mânere noi, închidem și dacă vrem, hai să le deschidem. Dacă vrem să închidem, avem keyless. Apăsăm pe buton și se încuie. Apăsăm aici și ele se descuie. Și trebuie doar să tragi de mâner. Nu știu dacă trebuie să tragi cu mâna dreaptă sau cu mâna stângă. Cu mâna dreaptă cam dai în tine și cu mâna stângă e mai simplu. Deci cu mâna stângă intri în mașină. Așa le încui. Dacă vrei în spate, trebuie automat să ai cheia sau să-ți deschizi din față, pentru că nu merge. Dacă vrei să descui din față, trebuie doar să apeși aici și mașina se va descuia. Deci încuiere, descuiere doar în față și mânere pe care le deschizi așa. Hai să vedem și cum se aude o mașină făcută în Turcia. Destul de grea ușa, ceea ce îți dă un sentiment de soliditate. Ușa acoperă pragurile. Mai puțin bucata asta mică de aici, care e de fapt un cheder, unde mai prinzi niște particule de apă sau de praf sau de mizerie. Dar cei drept nu te murdărești când intri în mașină. Praguri cu GR și hai să vedem ușa, pentru că este destul de interesantă. Pe lângă materiale care sunt la această echipare moi, microfibră ce seamănă cu alcantara, avem și cusături, aici tot microfibră, evident aici material tare și buzunare, nici prea, nici foarte necapitonate. Mai avem acest sistem de lumini ambientale. Nu prea aveți luminile ambientale aprinse la mașini dacă motorul este oprit. Aici avem o oarecare excepție. Avem și lumini ambientale pe 64 de culori și 24 de nuanțe. Dacă tu selectezi ca lumina ambientală să se sincronizeze cu ceasul mașinii, atunci vei avea 24 de nuanțe la 24 de ore și pentru fiecare oră vei avea altă nuanță de lumină ambientală. Mai mult, există și sistemul de siguranță Safe Exit. Dacă tu ești în mașină și ați văzut asta la review-ul meu cu Lexus RX, este fix același sistem. În rest, butoane pentru oglinzi, încuiere, descuiere și geamuri. Băi, frățicule, geamuri duble pe CHR. Bănuiesc că nu vor fi chiar la toate echipările așa. Apropo, dacă vreodată cineva își cumpără un CHR 140 de cai Active, call me, dați-mi mesaj. Hai să vedem dacă avem protecție. Avem, cum să nu avem, că e mașină japoneză. Acum hai să mergem și în spate. Și în spate, din nou, avem multe de vorbit, dar avem protecție, avem geamuri simple, nu geamuri duble și avem geamuri care coboară de tot. În ceea ce privește materiale în spate, sunt mai dure decât în față. Și asemenea vechiului CHR, nu avem buzunare, avem doar aici un suport de pahar și un mâner cu un spațiu de depozitare. Nu avem buzunar în ușă. Avem child lock manual și mi-ar fi plăcut să avem o deschidere puțin mai mare, puțin mai facilă. Toyota CHR mereu a fost o mașină care a pus accentul pe aspect, pe dinamică, pe economie de carburant, mai puțin pe spațiu interior. Și aici avem, se vede răcirea pentru baterie. Exact cum am văzut la Corolla și la alte modele hibride de-a lungul timpului. Și în spate aici nu avem praguri cu GR. Vine mașină din spate, uitați-vă la luminile ambientale. Bam! S-au făcut roșii. A trecut mașina, din nou albă, mov. Și ce mai vreau eu să mai arăt aici, doar dacă ai mașina descuiată poți să faci chestia asta și să rămână mânerul scos. Și recomandarea mea este să deschideți cu ușa cu mâna stângă și pe partea cealaltă cu mâna dreaptă. De ce? Pentru că puteți să deschideți foarte ușor, fără să vă loviți cu ușa. Vedeți, mânerul e aici, ușa e mai lungă. Și atunci există riscul să vă loviți cu ușa. Toyota nu se dezminte și încă deschide capacul rezervorului de la buton. Mă rog, măcar nu mai e de la manetă. Nu
apeși pe el și se deschide. Trebuie să apeși un buton care se află în interior, o să-l vedeți imediat. 5% sau 10% concentrație de etanol. Fără diesel nu există CHR diesel. Apropo, mai ține minte cineva Toyota CHR 1.2 benzină turbo manuală în 6 trepte? Una de aia mi-ar plăcea să conduc să văd cum este. Rezervorul 43 de litri. Noi am scos un consum de 4,8 litri cu mașina asta. Cei de la Toyota menționează un consum de 4,8 până la 5,2. Noi am avut absolut toate condițiile pământului cu mașina asta. Am avut București împuțit aglomerat, stat bară la bară, am avut autostradă, am avut drum național, am avut centură. Efectiv am avut toate condițiile. Și am scos 4,8 cu mașina. Hai să zicem că un șofer căruia nu-i pasă neapărat de limite de viteză, nu-i pasă neapărat de condiții de trafic și așa mai departe, o să scoată undeva maxim 6. Nu cred că o să consume mai mult. Consumul dat de Toyota este pentru toate versiunile hibride, adică 1.8, 2.0 și 2.0 all-wheel drive. Pentru versiunea plug-in hybrid sunt alte consumuri, 0.8, 0.9, doar dacă încarci bateria. Dar, indiferent de ce versiune ți-ai luat, primești același consum de carburant, între 4.8 și 5.2. Hai să zicem 6 și ceva maxim dacă te dai la ea, maxim. La un consum de 4,8 vei scoate o autonomie de 900 de km cu mașina, ceea ce nu e rău deloc. Spatele lui CHR e destul de interesant. Pe de o parte avem un eleron împărțit în două. Este cu rol aerodinamic acest eleron. Nu avem ștergător față de vechiul CHR care avea ștergător. Se presupune că asemenea lui Kia EV6 sau alte mașini care nu au ștergător, plafonul este suficient de plonjat, asemenea cum găsim la modelele berline, încât nu este necesar un ștergător. Totodată, am văzut la multe modele de acest gen un eleron aici și în lateral. La CHR nu este. Nu știu dacă are legătură cu aerodinamica sau dacă are legătură cu luneta asta care este efectiv curbată. O lunetă curbată s-ar putea să fie mai scumpă decât un alt tip de lunetă. Nu recomand să o spargeți, cel puțin când mașina este nouă. Dar foarte rar am văzut lunetă curbată, cel puțin în clasa asta. Și da, stopurile sunt de fapt eleronul mașinii și avem tot felul de musculaturi, de curburi, de protuberanțe în zona asta. Se vede că s-au chinuit un pic la design și chiar aici în spate observăm cum haionul este împărțit pe mai multe planuri. Acum rămâne la latitudinea voastră să spuneți dacă vă place Toyota CHR cu ale sale detalii multe, inclusiv fagurele acesta trapezoidal și avem aici o surpriză, două camere de luat vederi. Una este de marșarier și a doua o să vedeți imediat la interior la ce folosește. Avem două butoane la portbagaj. Unul este pentru încuiere mașină, al doilea este pentru deschidere, dar dacă l-apeși prima dată, nu se deschide portbagajul, doar se descuie mașina. Abia a doua oară când apeși, se deschide haionul acționabil electric. Te apropii de mașină și verifici dacă are... Uite, s-a aprins. În sfârșit s-a aprins. Și vezi dacă are cazacioc. Și îți dai seama că nu are, degeaba dansezi pe sub mașină. Ceea ce înseamnă că trebuie să folosești cheia mașinii. Haionul se deschide surprinzător de repede. Și avem aici mai multe volume. Pentru că avem pentru fiecare motorizare alt portbagaj. Și aici recomand eu motorizarea de 1.8 cu 140 de cai putere. 200 de cai pe asta e un pic overkill. Mă rog, fiecare cumpără ce își dorește și ce își permite. Dar, după părerea mea, 1.8 e suficient de puternic și are și cel mai mare portbagaj. 388 de litri la 1.8, la 2.0 364, la 2.0 362 și la plug-in hybrid 310 litri. Și acum, hai să vedem portbagajul. Cam așa arată. O adâncime de 84 de centimetri, 102 cm este lățimea minimă, marginea de încărcare 17 cm, destul de înaltă pentru un SUV-uleț. Avem aici două puncte de ancorare, cârlig și subwooferul pentru sistemul de sonorizare JBL. Totodată avem o podea falsă unde găsim kitul de pană și alte
obiecte interesante, inclusiv un cablu de înaltă tensiune, dar nu este treaba noastră să umblăm aici. Dacă deschidem acest panou, avem acces la bateria de 12V a mașinii plus ceva antifonare, o baterie turcească, așa cum se pun baterii Rombat pe Fordurile Courier făcute la Craiova, așa se pune și baterie turcească pe o Toyota făcută în Turcia. Mai avem două puncte de ancorare acolo și după cum se poate observa, nu avem o podea plană dacă rabatezi bancheta. Podea plană primești la versiunea plug-in hybrid. La versiunile hybrid nu primești o podea plană. Dacă vrei să rabatezi bancheta, o ridici foarte ușor. Banchetele la Toyota de obicei sunt destul de ușoare și cei de la Toyota au pus aici un decupaj pentru centură să nu-ți fie prinsă atunci când tu ridici bancheta sau când o rabatezi. Și cam așa este portbagajul lui CHR, noului CHR. Și da, poți să mai închizi portbagajul din cheie, poți să închizi de la buton. Avem o săgeată, de fapt avem două săgeți aici, ceea ce înseamnă că odată coboară și odată urcă. Și avem și aici un avertisment să nu vă prindeți mâna aici, că nu are protecție din acel... Are protecție, dar nu cred că e valabilă în punctul ăsta. Și dacă o să coborâm, observăm că acest buton odată urcă și odată tot urcă. Deci ăsta face două lucruri, ăla doar urcă. La unele mașini ambele butoane au ambele funcții. Asta ca să țineți minte. Și mai există un mod de a închide haionul electric la această mașină, ca la toate Toyotele care au haion electric. Vii aici, tragi de mâner și îl închizi manual. Dar dacă tragi un pic mai tare, mașina recunoaște presiunea și va prelua motorașul toată sarcina. Dacă nu vrei să folosești cheia fizică a mașinii, poți să folosești o cheie digitală, adică telefonul tău. Versiunea plug-in hybrid recunoaște cu ajutorul sistemului de navigație atunci când intri într-o zonă ULEZ, adică Ultra Low Emission Zone, cum se întâmplă în anumite orașe europene. Și atunci trece pe full electric. Și nu mai trebuie să mai plătești acea taxă. Când te apropii de mașină, nu doar că se aprind luminile și sigla, însă în funcție de ce cheie simte mașina prima, să zicem că le ai pe amândouă, pe care o simte prima, pregătește scaunul, infotainmentul, radioul, head-up display-ul și scaunul pentru acea cheie. Pentru o mașină cu un ampatament destul de micuț, 2,60 metri și ceva, avem un diametru de bracaj destul de măricel, adică 11,6 metri. Dacă mașina simte că te apropii de mașina din față, atunci oricât de mult ai accelera, mașina o să staie gazul ca să nu te înfigi chiar tare în mașina din față. Dacă mașina simte că tu intri într-un viraj și nu ții bine banda, te va ajuta să menții banda mai bine. Să zicem că tu nu virezi destul, va vira în plus pentru tine pentru a ține banda. Farurile Matrix LED se folosesc de camera ce se află în parbriz pentru a nu-i orbi pe ceilalți participanți la trafic. Barele față și spate sunt făcute dintr-o nouă rășină care este precolorată, prevopsită, cum mai vrea să o numești chestia asta, direct din procesul de matrițare. Ei bine, inovația asta se presupune că va salva sute de tone de CO2 de-a lungul vieții tuturor CHR-urilor, de la producție, la utilizare, la reciclare și așa mai departe. Bine, Toyota! Nu doar mașina, ci și vopseaua este eco-friendly pentru că este aplicată printr-un proces automatizat și toată vopseaua este pe bază de apă, fără alte chimicale. Ce drăguță e capota! Arată așa ca o săgeată. Și bine antifonată toată, plus băți, nu avem amortizor. Două motoare. Două motoare în mai multe versiuni le găsim pe noua Toyota CHR. Odată avem 1.8 2.0 FXE-ul pe care l-ați văzut pe Corolla Sedan și pe Suzuki Sways de curând la mine pe canal și ceva ce ați mai văzut la mine pe canal pe Lexus UX250H, pe Toyota Corolla Cross și cam atât. Este M20 FXS-ul, care este cel mai mic motor din familia Dynamic Force. Familia Dynamic Force a fost creată odată cu familia de platforme
Global Architecture ca să minimizeze numărul de platforme și numărul de motorizări pe care le oferă Toyota și Lexus pe modelele sale. Avem un motor de 2 litri care are, culmea, același alezaj ca cel de 1.8, deși familia de motoare este diferită, dar avem o cursă ceva mai lungă față de motorul de 1.8. Blocul este din aluminiu, pistoanele sunt foarte ușoare, iar bielele sunt din oțel de înaltă rezistență. Chiulasa este din aluminiu, 2 axe, 4 supape pe cilindru și distribuție pe lanț. Pe admisie avem VVT-IE, adică distribuție variabilă ce folosește un motor electric, însă pe evacuare avem VVT-I, care folosește un actuator hidraulic ce controlează distribuția cu ajutorul presiunii uleiului. Avem injecție mixtă, exact ca la cel de 1.8, injecție directă la presiune mare și injecție multipunct la presiune joasă. Și evident, fiind un motor modern, există și filtru de particule. Față de FKS, versiunea exclusiv pe benzină, avem un raport de compresie mai mare și ciclu Miller. Mașina funcționează cu ulei 0,16, revizia se face odată la an sau 15.000 de kilometri, eu aș face chiar și la 10.000 de kilometri și deocamdată s-a dovedit a fi un motor destul de fiabil. Acesta dezvoltă 152 de cai putere și 190 Nm. El este acompaniat de un motor electric principal de 113 cai putere și 206 Nm. Și pentru că avem versiunea cu tracțiune integrală, avem și un motor electric în spate de 41 de cai putere, 84 Nm. Transmisia este celebrul ECVT de la Toyota, care variază raportul de transmisie în mod constant folosind cele două motoare generatoare. Și deși nu are nicio legătură fizică cu un CVT tradițional, faptul că variază raportul de transmisie în mod constant îl face să poarte denumirea asta de ECVT. Motorul spate, ăla de 41 de cai putere și 84 de Nm, motorul electric de pe puntea spate, intră în acțiune doar atunci când mașina detectează că puntea față pierde aderență. Altfel, mașina rămâne tracțiune față în marea majoritate a timpului. Bateria la motorul de 1.8 este de 0,84 kWh, la asta de 2.0, indiferent de versiune, 0,91 kWh și 13 kWh la versiunile plug-in hybrid. Versiune plug-in hybrid care promite o autonomie de până la 50 de km și, surpriză, vine cu pompă de căldură pentru a menține cât mai mult această autonomie. Mai mult, vine și cu un sistem aproape de one pedal driving, adică de o regenerare foarte puternică ce poate încetini mașina până aproape de 0, dar nu chiar la 0. Dar să revenim la oile noastre. Versiunea pe care noi avem aici prinde 100 în 7,9 secunde, prinde 180 de km la oră, cea de 1.8 prinde în 109 și ceva și prinde 170, cea cu tracțiune față 8,1 și cea plug-in hybrid 7,4 până la 100. Cam astea sunt performanțele, de asta spun că versiunea de 1.8 este deja suficient de puternică pentru nevoile oricui. Încă un motiv pentru care recomand versiunea de 1.8 este că e cea mai ușoară și probabil cea mai plăcută la condus și pentru că are jantele cele mai mici, cea mai confortabilă. 1430 de kg cântărește versiunea de 1.8, cea de 2.0 1465, cea all-wheel drive cea all-wheel drive intelligent cântărește 1525 de kg și cea plug-in hybrid 1650 de kg. Deci undeva la 220 de kg între cea mai grea și cea mai ușoară versiune. Și mi-am dat seama că n-am spus coeficientul aerodinamic, este de 0,32 la mașina asta, care nu este chiar coeficient de ou. Oul este mai aerodinamic decât CHR-ul. Scaunele vin cu airbag central, ca să nu te dai cap în cap cu pasagerii. Ia fiți atenți aici. Scaunele sunt total noi. Nu ai ce să le reproșezi din punctul de vedere al ergonomiei. Toyota știe să facă scaune, indiferent că e vorba de Corolla, Yaris sau CHR, RAV4, Highlander, Camry, pot să spun toată gama. Scaunele acestea de GR Sport au GR pe tetiere, sunt din imitație de piele, microfibră și avem această etichetă, semn că 45% din materialele folosite sunt reciclate. Materialele tapițeriei, evident. Dacă alegi tapițeria de bază full textilă, atunci 100% din acea tapițerie este ciclată. Și mai poți avea pe alte echipări și tapițerie full piele, dacă vrei acest lucru. Din punct de vedere al ergonomiei, nu prea ai ce să îi reproșezi. Toyota știe să facă scaune. Scaunul șoferului vine cu memorie, are reglaj electric, este încălzit, cam tot ce vrei. Are reglaj lombar, pe când scaunul pasagerului este reglabil manual și nu vine cu reglaj lombar. Dacă tot am vorbit despre materialele reciclate, hai să vorbim despre materiale în general. Materialele reciclate
sunt folosite în 100 de locuri în Toyota CHR. Hai să vedem cum sunt. Moale, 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 aici moale, aici evident tare, moale aici, tare aici, moale aici, tare aici, tare aici și pe ușă ați văzut un pic mai devreme și evident tare în zona asta. Față de generația trecută, materialele au fost îmbunătățite considerabil. Iar pe volan avem piele vegană, imitație de piele, cum vreți să spuneți, piele care nu a văzut animal în viața lui. Pentru că se merge pe ideea asta de eco. Volanul este destul de subțirel, cu decupaje, nu avem padele, că nu avem de ce. Cusături alb-roșii, GR pe volan, emblema destul de micuță, se reglează manual, manetele sunt unele tradiționale de Toyota, aici avem senzorul, monitorul șoferului care nu te lasă în pace, deci dacă te duci să-ți pui scaunele încălzite, îți spune că nu ești atent. Dacă te uiți un pic în altă parte, spune că nu ești atent. Dacă pui mâna aici, dacă conduci așa, îți spune că nu te uiți la volan și că trebuie să stai cumva mai drept, să te vadă. Adică nu poți scăpa de acest monitor al șoferului. Dar, per total, volanul este ok. Ai comenzile aici pentru tabloul de bord, aici jos pentru media și aici pentru pilotul automat adaptiv cu menținere de bandă și menținere de distanță. Volanul îmi place și da, este reglabil destul de mult. Există câteva metode prin care Toyota a ales să reducă masa mașinii. Una din această metodă ar fi să folosească oțel de înaltă rezistență. A doua metodă este acest plafon. Acesta este blițul telefonului, pentru că voiam să văd cât de bine tratat este acest plafon. Ei spun că l-au tratat astfel încât să nu intre ultravioletele, infraroșiile, astfel încât vara să nu se încingă mașina, iarna să nu scape căldura din mașină și vara să nu folosești prea mult aerul condiționat și astfel nu mai ai nevoie de copertină, reduci greutatea cu 5 kg, crește spațiul la cap cu 3 cm față de alt plafon care are copertină și uite așa toată lumea este fericită. Plafonul ăsta este absolut imens, este până în spate și blițul ăsta este dat la maximum și chiar absorbe din lumină. Chiar absorbe din lumină și nici nu s-a încălzit. Și stă aici de, nu știu, un sfert de oră, tot stă cu blițul pornit. Ați văzut spațiile de depozitare de la ușă, aici în mâner încape un telefon mai micuț și este capitonată zona. Capitonat nu este buzunarul, dar dimensiunile sunt așa și așa, nici prea, nici foarte, foarte. Wireless charging aici și spațiu pentru alte obiecte mai micuțe. Două suporturi de pahare capitonate cu ceva cauciuc. Cotiera e moale, ați văzut-o deja. Se ridică foarte ușor. Avem o tăviță pe care o poți plimba față-spate și o cotieră capitonată cu USB-C și priză de 12V. Mai avem un USB-C acolo. Asta este pentru încărcare doar. O cotieră mult mai adâncă decât la vechiul CHR. Urmează încă o tăviță aici și un torpedou care este mai adânc decât ce știam eu că poate face Toyota. Aici mi-ar fi plăcut să avem un suport pentru ochelari de soare, dar din păcate nu avem. Per total, CHR-ul nu stă rău la capitolul spații de depozitare. În mod normal, oglinda este oglindă, dar dacă ai ceva care îți blochează accesul în spate, poți să faci chestia asta. Să pornești camera care este în oglindă. De fapt, camera e în spatele mașinii, dar oglinda este monitorul acestei camere și ai vizibilitate mai bună. Începem partea de ergonomie cu centurile de siguranță reglabile pe înălțime, mânerul pentru șofer, microfonul pentru Bluetooth sau Apple CarPlay, fara solar cu lumină, comenzile pentru oglinzi și geamburile ați văzut, fază lungă automată avem aici, portbagaj avem aici, rezervorul îl avem aici, deschiderea sa de altfel, butoanele de pe volan n-am nimic împotrivă cu ele, trebuie să aveți grijă în zona asta, să nu vă loviți când intrați, dar nu cred că e mare problemă. Climatizarea este cu butoane fizice, mereu un lucru de lăudat, butonul de start este aici, lumina ambientală ați văzut-o este destul de subtilă, nu este deranjantă. Sistemul de infotainment are câteva butoane fizice pentru volum și închidere, dar sistemul de infotainment de 8 inch de bază, vine și el cu CarPlay și Android Auto, dar are rotiță de
volum, da? Nu e așa de mare, nu e așa de frumos, dar da, acum depinde și de ce preferați voi. Alte butoane precum camerele 360, parcarea automată, volanul încălzit și parbrizul încălzit sunt puse aici. Sunt niște comenzi destul de importante. Îmi place că sunt cu butoane fizice. Schimbătorul de viteze, deci este un pic de obișnuință, e ca la Lexus sau ca la alte Toyote. Întâi dai în jos pentru drive, în sus pentru reverse, în stânga pentru neutru și după ce ai trecut în drive mai dai o dată în jos și trece în braking modurile de rulare, adică eco, normal, sport și mod custom, adică mod personalizabil. EV mode, dacă ai suficientă baterie, ESP off, auto hold, frână de parcare electrică, toate sunt puse unde trebuie și nici nu ocupă foarte mult loc, le găsești foarte ușor. Aici avem butoanele pentru lumini, butoanele pentru cameră, pentru că și camera o poți personaliza, poți să schimbi unghiul, înălțimea, lățimea, zoom-ul și așa mai departe. Deci, din punct de vedere ergonomic, CHR-ul stă bine. Părerea mea e că stă un pic mai bine decât generația trecută. Și un detaliu ergonomic foarte important, dacă alegi să-ți încarci telefonul în cotieră, nu îți va fi prins cablul. Chestia asta e mai importantă decât credeți la mașini. Cam așa arată și head-up display-ul. Este un head-up display destul de clar și cu multe informații, inclusiv pilotul automat adaptiv, dacă menține banda sau nu, indicatorul de viteză, limitatorul de viteză, treapta în care ești, cam tot ce ai nevoie. Acesta este tabloul de bord, care într-adevăr necesită câteva minute de acomodare, pentru că are câteva comenzi ciudate. Hai să trecem prin modurile de rulare: Eco, normal, sport și custom, iar pe gri. Da. Și după aceea trebuie să aștepți câteva secunde să iasă din modul ăsta. Revenind, dacă dai de săgeți în stânga sau în dreapta, observ că ai 3 layout-uri. Toate aceste layout-uri sunt personalizabile, adică dacă ți-ai apăsat, poți să te duci în stânga sau în dreapta, să selectezi efectiv ce ai tu nevoie. EcoScore, EV Ratio, Navigation. Chestia este că numele îți acoperă informația. EcoScore și așa mai departe. Te duci la mijloc și poți să selectezi harta, Settings, Messages, Blank, Driving Support și așa mai departe. Și în dreapta poți să te duci la Energy Monitor, Tire Pressure, cuplu, Blank, Driving Support, din nou, Audio, Triple, Energy Monitor și așa mai departe. Acum, dacă te duci la Settings și dai Select, aici intri în cutia Pandorei, pentru că poți să selectezi Meter Settings și trebuie să ții apăsat. Luminozitatea, evident, astea sunt toate Meter Settings-urile. După aia, Head-Up Display, Lane Departure Assist și toate astea, Blind Spot. Ce trebuie să dezactivezi de fiecare dată când te urci la volan, o să vă arăt imediat. Asta, Road Sign Assist, pentru că din 2024, de fiecare dată când depășești viteza limită, mașina bipăie, orice mașină bipăie, nu doar asta. Și trebuie dezactivat. De fiecare dată când te urci la volan. Vehicle Settings, te duci la Vehicle Settings și aici iarăși Brake Suggestion și toate alte setări. Forward, Collision, Tire Pressure Warning, Oil Maintenance, să vezi cât mai ține uleiul. Bine, poți să resetezi tu. Driver Monitor Settings, asta. Driver Monitor Alert, la revedere. Oricum, o grămadă de setări. Și din nou la Meter Settings, unde ai de data asta limbă, unități și așa mai departe. Să vezi cât ești în modul EV, Fuel Economy, Hybrid System, Drive Info, Distance sau Total Time, Trip A, Trip B, Pop-up Display, tot felul de setări și e un pic complicat să umbli prin meniul ăsta, trebuie să recunosc. Dar, te înveți până la urmă. Eu am mai condus Toyota cu sistemul ăsta, cine a mai condus știe, cine o să cumpere mașina, o să intre prin el, se joacă vreo un sfert de oră și după aia îl învață. Sistemul de infotainment l-am mai văzut, culmea, și pe Toyota, dar și pe Lexus. Avem așa, Apple CarPlay, Android Auto cu fir sau wireless. Știți că eu prefer cu fir. Uitați-vă cât de mare full screen se vede pe ecranul ăsta de 12,3 inch. Îmi place. Navigația mașinii este și ea prezentă dacă vrei așa ceva. Media. Aici ai sursele și totodată, după ce pornești muzica, poți să selectezi și egalizatorul mașinii. Altfel, fără muzică, nu poți. Poți să te duci la sursă, dar dacă nu ai media care cântă, nu poți să selectezi egalizatorul. Setări. Și aici avem Apple CarPlay. Telefon și te duce în Apple CarPlay. Apoi, vehicul, Trip Info, chestii cu privire la trip, history și așa mai departe. Energy Flow.
Aici aveți fluxul de energie dacă vrei vreodată să mergi cu el să vezi cum funcționează. Și aici ai setările pentru lumini, pentru iluminare interioară, inclusiv lumini ambientale, cu cele 64 de culori. Ia uite-le, pe care le poți selecta. Welcome, goodbye, cabin climate și așa mai departe. Safe assist, brightness, by zone. Poți să selectezi brightness-ul by zone. Și dacă selectezi cabin climate, se reglează și în funcție de temperatura din interior. Și dacă dai mai cald, ia să vedem. Se schimbă nuanța culorii puțin câte puțin. Am înțeles care este situația. Bun, door control, setările pentru ușă, boarding and exit, zici că zbor cu avionul, custom drive mode, și tu selectezi powertrain, steering sau air conditioning, ce vrei să fie, cum vrei să fie fiecare. La powertrain poți să-i dai eco, la steering poți să-i dai sport sau normal și la air conditioning normal și eco, așa e la Toyota. Climate și utility, da, acestea sunt setările vehiculului. Aici web browser și notificări și aici ai setări generale, adică Bluetooth general, date and time keyboard, chestii de genul ăsta. Sound and media, te duci aici la media și la sound. Observăm că nu putem să selectăm egalizatorul, trebuie să te duci în media acolo. Internet, radio, DAB, whatever. Te duci la navigation, voice and search, vehicle customization sau poți să te mai duci la display. Aici poți să mai selectezi ceva. În primul rând poți să selectezi tema albă sau tema neagră. Tot tipul dark mode, luminositatea și așa mai departe. Este un sistem de infotainment super simplu, cu o rezoluție bună, un contrast bun, culori bune, boxele se aud demențial. În sfârșit, a făcut Toyota un sistem de infotainment aproape perfect. Ce îi lipsește? Sincer, nu știu să spun ce îi lipsește. Important este că ai Apple CarPlay, Android Auto cu fir wireless și boxe bune, că lumea va folosi Apple CarPlay tot timpul sau Android Auto. Nu mai folosește nimeni navigația mașinii. Suntem totuși în 2024. Și cam așa arată locul la picioare în spate pentru Toyota CHR. Așa stai cu bancheta dată la maximum în spate. Deci ai ceva spațiu pentru genunchi. E similar, ba chiar un pic mai bun decât ceea ce găseai la generația precedentă. Mai poți să-ți mai împingi un pic picioarele dacă chiar ai nevoie de atâta spațiu. La cap, similar cu generația trecută. Dacă ești înalt, trebuie să stai așa, ca să ai mai mult loc. Dacă vrei să stai așa, e mai puțin loc. Dar de estetica își cere tributul. N-ai ce să-i faci. Și în lateral, dacă stați 3 înghesuiți, e posibil ca cineva mai înalt să atingă aici cu capul în plafon, pentru că linia geamului este destul de joasă în partea asta. Și observăm că, deși avem plafonul ăsta panoramic ce îmbunătățește luminozitatea, mai ales pe timp de zi, dacă nu ai plafonul panoramic, geamurile, cu toate că au crescut, au rămas tot un pic micuțe, tot așa pentru design. Avem mâner, ați văzut buzunarele cele două, un mic spațiu și un spațiu de depozitare pentru pahare, sticle. Aici avem un USB. Mergeau două, hai să zicem că mergeau două, măcar pentru cele două scaune cu Isofix, pentru scaunele copiilor. Și mergeau două plase, dar Toyota are această tradiție de a monta o singură plasă în partea din dreapta. Lumină avem sus, dar nu avem cotieră, suporturi de pahare, pentru că le avem acolo, de asta nu le avem în cotieră. Țineți minte acest lucru, deci să nu vă plângeți că nu aveți cotieră cu suporturi de pahare, că le aveți acolo. Dar, într-adevăr, nu avem cotieră și nu avem ski hatch în spate. Și cam așa arată vizibilitatea în spate. Dacă te uiți din față de la șofer și vrei să te uiți în spate, cam așa vezi. Și este posibil să ai un pic vizibilitatea obturată de acest montanțe gros. În rest, pe banchetă se stă super comod. Adică n-am ce să reproșez, am loc aici să-mi bag picioarele, am o tapiserie destul de moale, banchetă destul de moale. Într-adevăr, pe locul central de aici e mai greu să stai. Ai și o consolă destul de lată, dar nu foarte înaltă și nu ai guri de ventilație în spate. Dar, per total, bancheta este comodă. Nu plâng după cotieră, dar aș putea plânge după un USB în plus. Începem cu camerele spate pe care eu le uit de obicei. Aceleași camere pe care le regăsim și pe alte Toyota, însă astea sunt camerele de pe Lexus
RX, ceea ce înseamnă că sunt de rezoluție bună. Și se vede tot în conjurul mașinii, după cum se poate vedea, îi dăm stop sau din nou așa. După ce se termină acest dans mirific, o să vedem și restul camerelor, care sunt acestea. Camere 360, cameră frontală, cameră laterală și după cum putem vedea, că mergem în spate, vedem și ce este sub mașină. Și această imagine este construită. Foarte tare. Exact ca la Lexus, cu indicații dinamice, cu cameră frontală, cu cameră de genul ăsta. Avem și unghiul roților, niște camere foarte șmechere. Este un neutru. Și vedem și ce este sub. Singura chestie este că imaginea este văzută de camere diferite și atunci, în funcție de cum mergi față-spate, ai diverse luminozități. Hai să încercăm să facem și o parcare. Încercăm. No available parking space. Și parcarea e goală. Stop the vehicle. Select method remote park. Perpendicular. Dar de ce nu vrea? Hai mă așa. Ok. Exit vehicle with key and launch app. Ok, deci se parchează din cheie. Am înțeles. Dar poți să o parchezi și așa, cu condiția să unable to find necessary mark to register parking space. Astea ce sunt? Probabil nu le vede noaptea. Am înțeles. Deci trebuie să fie doar ziua. Eee, ia uite ce am descoperit. Ia fiți atenți aici. Marș arier. Și o treci în drive fără frână. Ha, ha! Incredibil. Ia. Și acum dacă trec în marș arier, merge. Merge fără frână. Fii atent aici. Fantastic. Asta pentru viitorii proprietari. Cornering. Cornering și partea cealaltă. Hai să vedem cum merge mașinuța. Avem și fluxul de energie ca să vedeți mai bine cum funcționează sistemul hibrid. Acum avem doar tracțiune față pentru că nu avem nicio pierdere de aderență. Și hai să vedem cum stai. Compact High Rider, bine îi spune numele, pentru că este o compactă și chiar stai sus față de alte modele din clasa asta. Poziția la volan chiar este mai înaltă. Cu vizibilitatea nu am avut nicio problemă, cel puțin în față, pentru că linia parbrizului și linia geamurilor sunt destul de joase și atunci ai o vizibilitate excelentă. Apropo, scaunele astea la Toyota bagă căldură, deci te încing imediat. Și volanul încălzit se încinge foarte tare, foarte mișto din punctul ăsta de vedere. Poziția la volan mi-am găsit-o foarte bine, n-am avut absolut nicio problemă, cel puțin eu. Da, e o mașină la care mi-am găsit poziția la volan și scaunele sunt foarte bune. Am stat în mașina asta astăzi peste 6 ore și nu cred că am obosit. Deci, e mai mult decât ok. Avem faza lungă activată, hai să vedem. Fază scurtă, acum e fază lungă automată. Acum este fază lungă fără auto și se schimbă un pic faza lungă. Ia să vedem. Aha, se schimbă puțin. Are ceva în plus pe auto, probabil toate elementele astea dinamice. Farurile bat bine și pe scurtă și pe lungă. N-am mare lucru să le reproșez. Suntem acum pe modul Eco. Hai să-i dăm o talpă fără kickdown. 200 de cai. Hai că fuge. Dar într-adevăr, ai zgomotul acela de CVT pe care nu suportă multă lume. Însă, asta este una dintre cele mai vândute mașini. Punct. Sistemul ăsta hibrid este unul dintre cel mai vândut la nivel global. Și știți de ce? Pentru că nu contează. Ai atât de multă putere, atât de mult cuplu, inclusiv pe noua versiune de 140 de cai putere, încât nu mai ai nevoie să-i dai blană chiar tot timpul. Vă dau un exemplu. Un pic de accelerație, un pic. Mașina accelerează fără nici cel mai mic efort la viteze măricele. N-ai nicio treabă, niciun stres. Asta pe modul Eco. Dacă este să trecem pe normal, de fapt stai un pic, înainte să trecem pe normal și pe sport, trebuie spus că în oraș mașina asta este o plăcere. Ai răspuns instant chiar și pe
Eco. Direcția este ușoară, suspensia e cât de cât confortabilă. Dacă ar avea jante mai mici, ar fi și mai confortabilă, dar se vede că au făcut progrese. Ați văzut cum s-au stins becurile. Dacă stai pe fază scurtă, la un moment dat o să vezi un pic de mov, albăstrui așa, exact la... Uite, s-a prins singură faza lungă la intersecție. Interesant, deși eu am viteză mică și ar trebui să țină viteza mică, dar pentru că nu suntem în localitate, i-a dat fază lungă automată. Interesant. Dar hai să vedem și celebrele noastre dâmburi. O lăsăm pe eco. Amortizează destul de silențios. Se simte că avem jantele măricele, dar e decent. Te simți detașat de acel dâmb, chiar dacă simți când treci peste el. Uite, acum direcția e ușoară pe eco. Și e mult mai plăcută. E rapidă, e ușoară, același feedback sau lipsă de, dar nu contează, pentru că simți că e mai precisă și că nu te mai lupți cu ea. La limită este o mașină subviratoare, deci e motor transversal, mai grea pe față, dar pentru că ai baterie pe spate și motor electric pe spate și invertor pe spate, e un pic mai echilibrată asta decât celelalte. Dar trebuie să faci o alegere. Vrei să fie mai echilibrată sau vrei să fie mai ușoară? De obicei ușoară e mai bine, dar nici așa nu e rău, cum vrei tu. Deci acum cu un pic de nisip și pământ pe la pasajele roților, le auzi, dar nu sunt deranjante. Cel mai plăcut mod de a merge cu mașina asta este pe eco. Mergi cu ea pe eco, te bucuri de JBL, ai o poziție la volan excelentă, poți să faci depășiri dacă vrei, dar 200 de cai, mă rog, 197, fie și ei împărțiți în 3 motoare, sunt un pic cam overkill pentru un crossover compact așa. E un pic cam mult. Mașina e rapidă și e mult mai plăcută la condus decât vechiul CHR. Ce n-am zis este de treapta B, treapta braking, care atunci când o folosești îți turează motorul pentru frână de motor, cu toate că nu are nicio treaptă, dar așa se face. Raportul din transmisie devine ceva mai scăzut așa ca să ai tu frână de motor. Și în această treaptă, pe lângă faptul că ai frână de la motor, având frână mai mare de la motor, ai și mai multă regenerare. Și atunci ai un fel de două într-una. E util în oraș, mai mult, dar e și un pic ciudat pentru că pornești motorul, deși poate n-ai avea nevoie de el. Adică îi creezi uzură, chiar dacă nu se alimentează. Na, e alegerea voastră. Mie îmi place că mașina încetinește și ai sentimentul ăla de regenerare. Și mai avem și Proactive Driving Assist, sau cred că așa se numește. Simplu, ce se întâmplă? Ai regenerare adaptivă, cum se întâmplă la foarte multe mașini. Dacă mașina din fața ta încetinește și mașina ta fără să ai pilotul automat adaptiv activat. Sau dacă urmează o curbă și mașina are și ai PDA acolo în setări pe care îl poți activa sau dezactiva. Și dacă ai un viraj mai strâns sau nu, mașina va încetini singură dacă este pe pilot. Și chiar dacă nu este pe pilot, tot va încetini dacă tu nu ai piciorul pe accelerație. Deci există și această funcție. Iar acum, hai să vedem tempomatul adaptiv. 70 de km pe oră, ține banda singură. La Lexus era cu volan capacitiv. La banii ăștia nu cred că ai capacitiv, cred că ai rezistiv. Unavailable soon, take control of the steering wheel. Hai să vedem. L-au făcut capacitiv, l-au făcut capacitiv. Bravo! Deci în banii ăștia primești capacitiv și primești camerele de la Lexus și primești Nano EX-ul de la Lexus, adică acel sistem de filtrare și purificare al aerului. Primești multe chestii de Lexus. Nota 10. Și acum hai să vedem ce se întâmplă când se stinge. Dacă fiind Toyota, trebuie să activeze frânarea de urgență. Ia să vedem. Este încă faza lungă automată și nu-i orbim pe cei din față pentru că sunt Matrix LED-uri. Ia să vedem ce se întâmplă. No driver's operation, hold steering wheel. Trebuie să activeze modul de urgență. Pune avariile, încetinește mașina și ajunge la stop.
All steering wheel stopping support will be activated soon. Și la un moment dat o să înceapă să pună avariile, nu avem nicio mașină în spate. A pus avariile, oprește mașina și aici se termină episodul nostru. Am preluat controlul, am terminat episodul cu Toyota CHR. Vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumim Toyota București Sud de pe Splaiul Unirii pentru CHR. Au fost printre primii care au avut CHR. Au 2 exemplare în echipări diferite. Puteți să vă duceți să le testați oricând. Ei vă așteaptă cu brațele deschise. Au și CHR-ul vechi, au și toate modelele de Toyota. Eu vă mulțumesc. Eu am fost Luci. Astăzi cameraman n-a fost Harry Potter, a fost un pic Roxana. Bogdan la editare. Ne vedem data viitoare. Vă pup. Mașini cu Luci Popa se încheie. Uitați acum. Predictive Driving Assist-ul. Am mașină în față, n-am pilotul adaptiv, este dezactivat și a încetinit mașina regenerând curent. Ha! Am demonstrat și asta. Ciao!